Salutare, eu sunt Sebi și astăzi o să vă arăt cum puteți alimenta contul de Revolut cu euro fără comision. Nu uitați să dați subscribe canalului, like pentru mai multe videouri de acest fel. Să vă arăt cum am încărcat eu suma de 6 euro fără comision, nu contează suma. Eu am pus doar 6 euro, doar ca să vă arăt cum se face acest lucru. După cum vedeți, acest transfer a fost efectuat în data de 11 ianuarie, 6,27 euro. Ce am făcut eu? Am încărcat contul de Checkbank cu euro, direct cu euro, fără comision. Apoi am folosit o altă aplicație ca să-i transfer gratuit în Revolut, pentru că știți că nu puteți alimenta contul de Revolut cu mai puțin de 10 euro dacă folosiți cardul bancar. Asta este totodată o altă metodă pe care o puteți folosi atunci când aveți nevoie să încărcați contul cu mai puțin de 10 euro din diferite motive. Poate nu aveți 10 euro, poate vă trebuie doar 2-3 euro, nu știu, voi știți cum vreți să faceți. Acum să vă arăt cum am făcut eu. Am încărcat contul de Checkbank, m-am dus la bancomat, am băgat banii, am alimentat contul, după ce am banii în cont, am folosit cardul ca să mă uit, am folosit cardul ca să încarc contul de Checkbank, apoi am dat un transfer, am folosit cardul ca să încarc o a doua aplicație. Această aplicație se numește Travel Union. Vă arăt aici. Și după ce am făcut această încărcare în Travel Union cu cardul, cu o sumă mai mică de 10 euro, că știți că la Revolut nu ne lasă sub 10 euro, de aici am trimis banii în Revolut, au ajuns instant și cam asta a fost tot. Ne uităm puțin la aplicația Checkbank să vedem dacă ne-a luat vreun comision pentru acest transfer. Avem încă în așteptare o sumă, cei 6,27, ultimii transferați de mine, sunt fără comision. E un lucru foarte bun, totul se face instant, nu trebuie să așteptați, nu trebuie să plătiți comisioane. Am văzut în ultima perioadă că băncile mai nou, când folosiți cardurile să încărcați contul de Revolut, vă iau diferite sume. Momentan, această aplicație funcționează, nu ia niciun comision, băncile încă nu știu de ea, așa că aceasta e o metodă de a evita acele comisioane. Această aplicație Travel Union, MyTU, se poate deschide ca un cont Revolut, e foarte simplu, vă trimite și card, e ca orice altă aplicație. După ce ați făcut transferul, banii ajung instant în Revolut și asta a fost tot. Și așa puteți încărca contul de Revolut cu mai puțin de 10 euro sau îl puteți încărca cu euro fără comision. Nu uitați să rămâneți conectați la canal să vedeți mai multe videouri de acest gen. Vă mulțumesc!